Astăzi explorăm un loc aparte, cu un nume inspirat atât de aspectul său, cât și de sunetul produs ocazional. Drumul până la traseu începe din satul Buciu și este ok. Circuitul este relativ scurt și pare destul de popular chiar și în timpul săptămânii. Începe ca un drum forestier, apoi intră în pădure unde apare imediat această bifurcație. Ambele potești duc spre creastă și sunt aproape paralele, doar că cea din dreapta face un mic ocol până la ghețarul de Tunate. La dreapta mergem și noi și după un urcuș de doar vreo 5 minute ajungem la o adâncitură în sol oarecum amenajată turistic. Din această deschidere iese un aer rece și se poate observa gheață înăuntru, chiar și în iunie. De aici, multă lume continuă pe potecă spre creastă, dar, dacă mergem puțin înapoi și o luăm spre dreapta, ni se deschide o lume nouă și fenomenul de ghețar de piatră devine mai evident. Solul devine moale ca un burete și multiple deschideri expiră același tip de aer rece. Ce se întâmplă de fapt? În termeni simpli, vara, aerul cald este aspirat de grohotișul de mai sus, datorită diferențelor de presiune și, răcindu-se, prinde densitate, ceea ce îl face să coboare gravitațional spre baza pantei, pentru ca apoi să iasă printre aceste pietre de la bază. Iarna acest curent se inversează. Este neobișnuit ca acest tip de ghețar să apară la altitudine atât de mică, dar aici este posibil datorită coloanelor de bazalt, care au și o compoziție chimică favorabilă, dar și ca tărie și formă ajută la crearea pasajelor subterane optime pentru circulația aerului. Mergând tot mai sus, se ajunge și la grohotișul principal. De Tunata este o stângă masivă formată din coloane de bazalt patrulatere. Rocile bazaltice sunt roci ignee, adică formate prin răcirea și cristalizarea magmei vulcanice. Cele de aici datează de acum 7,4 milioane de ani și sunt de asemenea foarte fain de escaladat. Ca să ajungem totuși pe creastă, ne întoarcem la poteca marcată oficial și continuăm încă vreo 30 de minute până într-o poieniță. De aici se poate continua spre Roșia Montană sau urca pieptiș spre culme. Poteca devine mai abruptă, cu unele porțiuni ce necesită măcar o formă medie de capacitate fizică. Dar, în 20 de minute ești sus.
În depărtare se vede și cariera faimoasă de la roșii apoieni. Aici se exploatează activ cuprul. Accesul în zonă nu mai este permis turiștilor, dar dacă ai destulă diplomație pentru o discuție cu pasnicul și destul tupeu să treci de o haită de câini destul de agresivi, se poate ajunge. 50-50. Înapoi în pădure, aștept ca apusul să mă trimită acasă. De sus m-am întors pe aceeași cale, deși se poate continua și în buclă, doar că pare mai neglijată acea parte. În concluzie, o mică excursie aici merită. Nu este foarte extenuantă, are și porțiuni mai ușoare și mai dificile, cu fenomene de tip ghețar fascinante și cu ecologie aparte. Mi-am propus să mă întorc toamna și să explorez și Detunata Flocoasă, o formațiune asemănătoare din apropiere, dar mai împădurită. Până atunci, drumuri bune și ne vedem la următorul video.